Bună, numele meu este Cristina Golban, sunt arhitectă la Delta Studio și astăzi vom vorbi despre amenajările în stil clasic. Haideți să începem! Pentru a defini stilul clasic, nu este suficient doar mobilierul de bucătărie. Contează foarte mult elementele decorative pe care le folosim, contează foarte mult cu ce culori asociem bucătăria, ce pardoseală folosim, până și ce corpuri de iluminat alegem. Noi am ales să folosim culori neutre, mate, un perete accent care să scoată în evidență toată compoziția, un blat din cuarț alb și elemente decorative de culoarea cuprului. Într-o bucătărie clasică, vă recomand să evitați mixul de finisaje, texturi și culori la electrocasnice. Vă recomand să alegeți electrocasnicele dintr-o singură gamă și într-o singură culoare, așa cum le avem și noi expuse. Un element foarte important în bucătăria clasică este hota, care ne place foarte mult să o avem la vedere. Și chiar dacă nu aveți posibilitate să aveți evacuare, puteți oricând opta pentru filtrul de carbon. Aș vrea să vă povestesc despre material și finisaj, cum îl alegem și de ce îl alegem. În cazul nostru avem o bucătărie din lemn masiv, din tei. Bucătăriile tip baron, clasice, pot fi făcute din lemn de brad, tei sau stejar. Dacă alegem să vopsim bucătăria, putem merge pe brad sau tei și dacă vrem să avem bucătăria tip natur, putem să alegem stejarul, care este o esență cu un flader extrem de frumos. Despre partea compozițională a bucătăriei, aș putea să menționez că bucătăria clasică are elemente decorative tip lezene, care din păcate ne iau câte 5 cm din spațiu sau 7 în funcție de cât de lată este lezena. Și dacă aveți un spațiu mai mic, vă recomand să folosiți aceste elemente decorative pentru a începe și a închide compoziția, adică o lezenă dreapta și una stânga. Tot la acest capitol aș vrea să vă povestesc puțin și despre costurile pentru bucătăriile din lemn masiv. Dacă alegeți varianta de tei vopsit opac, prețul este de circa 900 de euro metru liniar și dacă optați pentru o bucătărie din lemn masiv, stejar, natur, prețul crește la 1000-1100 de euro metru liniar. Și ca să facem un exercițiu, imaginați-vă că aveți o bucătărie de 3 metri liniari. Aceasta ar costa în jur de 3000 de euro, la care se adaugă prețul pentru electrocasnice și, bineînțeles, pentru blat. Foarte mulți clienți asociază bucătăria clasică cu o casă la munte. Eu aș vrea să zic că nu este neapărat așa și că o bucătărie clasică oricând poate fi integrată în amenajarea unui apartament sau chiar într-o amenajare modernă. Înainte să vă amenajați bucătăria sau să vă stabiliți conceptul, vă recomand tuturor să serviți un pahar de vin pentru că știm cu toții că stimulează partea creativă. E bine să țineți cont de sfaturile specialiștilor, de tendințe, însă să nu uitați niciodată de aportul personal pentru că voi sunteți cei care o să locuiți în acel spațiu și o să vă petreceți cea mai mare parte a timpului. Sper că am putut să vă fiu de folos. Eu sunt Cristina Golban și ne vedem data viitoare!